Odată locuiau o bufniță și un vultur. Bufnița, renumită pentru înțelepciunea sa, își petrecea nopțile contemplând în liniște viața pădurii. Din înălțimea ramurilor, observa cu ochii săi ageri fiecare mișcare a creaturilor nocturne. Vulturul, cu aripile sale puternice și privirea ascuțită, domnea peste ceruri în timpul zilei, vânând cu o precizie inegalabilă. Într-o seară, când soarele se pregătea să apună și întunericul începea să cuprindă pădurea, vulturul s-a așezat pe o creangă a unui copac din apropiere, întâlnindu-se astfel cu bufnița. Mândru de înălțimea și zborul său, vulturul a spus: „Eu pot zbura mai sus decât oricine altcineva. Înălțimea îmi oferă o viziune clară asupra lumii.” Bufnița, calmă și înțeleaptă, a răspuns: „E adevărat, ziua tu ești puternic, iar vederea ta este impecabilă în lumina soarelui. Însă când se lasă noaptea, ochii tăi nu pot pătrunde întunericul la fel de bine ca ai mei. Eu veghez asupra pădurii în timpul nopții și îi ghidez pe cei care au nevoie de ajutor.” Vulturul, deloc convins, întreabă: „Viață de noapte? Ce poți să vezi în întuneric? Toată lumea doarme, nimic nu se întâmplă noaptea. De ce să te trezești când soarele apune? Toată frumusețea zilei strălucește sub lumina sa orbitoare.” Bufnița zâmbește și răspunde cu răbdare: „Frumusețea zilei este reală, dar la fel este și cea a nopții. Noaptea aduce o lume diferită, plină de viață, pe care tu nu o poți vedea. La lumina lunii, animalele nocturne prind viață, iar sunetele pădurii se transformă. Unii se ascund, alții ies la vânătoare. Mulți nu știu că unii dintre cei mai importanți membri ai ecosistemului trăiesc în întuneric. De la lilieci care polinizează flori, la rozătoare care ajută la împrăștierea semințelor, fiecare dintre noi are un rol vital, fie că strălucește sub soare sau se ascunde în umbră. Vânătorii nocturni sunt la fel de curajoși și inteligenți precum cei din timpul zilei. Adaptabilitatea mea la acest mediu mă face la fel de înțeleaptă ca tine, poate chiar mai mult.” Vulturul, nedorind să cedeze, a adăugat: „Eu sunt mai puternic și mai rapid, ceea ce mă face să fiu mai important.” Bufnița, cu privirea sa calmă, i-a spus: „Puterea și viteza sunt importante, dar la fel sunt și înțelepciunea și abilitatea de a vedea în întuneric. Lumea nu există doar în timpul zilei sau doar în timpul nopții. Ambele sunt necesare. Fiecare dintre noi are un rol esențial în acest vast ecosistem.” Vulturul, reflectând asupra cuvintelor bufniței, a recunoscut: „Poate ai dreptate. Este important să ne recunoaștem punctele forte. Eu domnesc peste cer în timpul zilei, iar tu veghezi noaptea. Amândoi suntem puternici.” Astfel, bufnița și vulturul, fiecare cu propriile lor daruri, au înțeles că adevărata înțelepciune vine din acceptarea diversității și din colaborare. First state of matter in the universe. Wait, what? Is it true? Most people only know about the other three states of matter: solids, liquids, and gases, but they often forget about the existence of the fourth one. So, what is plasma, you ask? Okay, let's take a trip down memory lane when your physics teacher talked about this state of matter. You probably fell asleep during that class, didn't you? Okay, everyone knows that the atmosphere is gas, the ocean is liquid, and the ground we're standing on is solid. These are the three states of matter that exist, and the difference among these forms is the level of energy existing in them. Oh, but that's not all. Plasma is the fourth state of matter on Earth. How come? Well, in a nutshell, you have an ice cube, which is a solid. If we heat it up, the ice cube will melt and dissolve into a liquid. Continue to heat it up, and the liquid will slowly evaporate, transforming into a gas. So, what if we continue to provide heat into this gas? Well, the temperature reaches several thousand degrees, and this gas will be ionized. The vast majority of the molecules or atoms left will only have a nucleus, since the electrons have separated and moved independently.
This ionized gas is a mixture of electrons, neutral molecules, and positively and negatively charged ions which move chaotically. And there you have plasma. Plasma is the first state of matter in the universe because 99.9% of all visible matter in the universe exists in the state of plasma. The sun is a giant plasma. Stars are also luminous spheres of plasma. The lightning that strikes during a thunderstorm or the magical phenomenon of the aurora borealis are also plasma. Only on Earth or some dark planets in the galaxy can you find substances that exist in three states of solid, liquid, and gas, which accounts for only 0.1%. Therefore, plasma is the most powerful substance in the universe. Plasma și fugă de la fața lui cel ce-l urăsc pe el.